De la ora 12, vizitatorii vor putea admira lucrările de artă inspirate de peisajele și identitatea națională, realizate atât de artiști consacrați cât și de tineri creatori. În plus, obiectele tradiționale expuse evocă bogăția culturală a strămoșilor noștri într-o atmosferă care celebrează valorile autentice. Expoziția, intitulată La trecutu-ți mare, mare viitor, este prezentată de fotograful Teodor Dădălău, personalitate recunoscută în arta fotografiei românească. Programul zilei include și un moment muzical special oferit de grupul Privighetorile Gorjului. Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Gorj vă invită să celebrăm împreună Ziua Națională a României vineri 29 noiembrie 2024 printr-o expoziție specială dedicată artei vizuale și tradițiilor românești. Evenimentul va avea loc la sediul centrului, mai exact Sala Florin Isuf, începând cu ora 12 și este deschis tuturor iubitorilor de cultură și tradiție. Vizitatorii vor putea admira lucrări de artă vizuală inspirate din peisajele și simbolurile românești realizate de artiștii consacrați și tineri creatori, dar și obiecte tradiționale care vorbesc despre bogăția culturii românești autentice. Prin această expoziție dorim să evidențiem importanța păstrării identității noastre culturale și să aducem în prim plan frumusețea obiceiurilor și tradițiilor românești. Instituția noastră a organizat de-a lungul anilor numeroase manifestări dedicate Zilei Naționale a României. Programul zilei va include și surprize muzicale care vor întregi atmosfera de sărbătoare. Avem invitat grupul Privighetorile Gorjului, condus de doamna profesor Emilia Drăgătoiu Nanu. Curatorul expoziției La trecutu-ți mare, mare viitor este cunoscutul fotograf Teodor Dădălău. Expoziția de arte vizuală din colecția centrului va fi prezentată de noul manager al instituției, Ionuț Viorel Bordeiași. Vă așteptăm să sfătuim împreună așadar România prin artă și tradiție. Vineri 29 noiembrie 2024 de la ora 12. Evenimentul coordonat de noul manager al CJC PCT Gorj, Ionuț Viorel Bordeiași, subliniază importanța păstrării identității culturale. Intrarea este liberă, iar toți cei care iubesc tradiția sunt invitați să participe la această celebrare a artei și spiritului românesc.